Dimetrodon este deja reptilă. Când au decis să rămână pe uscat, reptilele au avut de înfruntat variații termice mai mari. Apa are o inerție termică, ceea ce face ca temperatura să nu scadă sau să se modifice foarte mult în perioade scurte. Ei bine, uscatul nu. Uscatul poate să aibă o variație termică foarte mare între zi și noapte chiar. Și în consecință, reptilele au avut de înfruntat această problemă. Una din soluții constituie acest panou, care este când pentru încălzire, când pentru răcire. Acest panou răcea animalul încălzit pe timpul verii, care stătea destul de aproape de sol. Să nu fiarbă această reptilă, avea o pânză în care se răcorea. Și dimpotrivă, dimineața, când vrea să se încălzească, expusă, prelua căldura și trimitea animalul la viață. O adaptare interesantă, o situație care a generat niște modificări corporale ce s-au menținut. Multe specii de reptile și dinozauri au avut și unele dintre reptile au încă și astăzi astfel de formațiuni cu rol de echilibrare a temperaturii.